dumneavoastră nu veți mai avea niciun fel de probleme vis-a-vis de această rută Timișoara-București sau, mă rog, din alte localități de unde aveți proiecte de implementare. Din cele 27 de proiecte care au fost aprobate, depuse și aprobate, unele dintre ele după o rundă destul de consistentă de contestații, din câte am văzut, aproape 4% din proiecte au fost repuse pe lista de proiecte spre finanțare după contestații. Din cele 27, 19 sunt în finanțare. Cu o parte dintre cele 19 reprezentanții firmelor suntem astăzi de aici pentru semnare. Din 19, 2 proiecte au renunțat. Cu siguranță asta este una dintre problemele faptului că proiectele s-au depus de mult, evoluția tehnologiei și a ceea ce înseamnă viziunea dumneavoastră pentru dezvoltare a suferit modificări, pot să spun dramatice dacă îmi permiteți. Și din cele 19, vă spuneam, 2 au renunțat, mai sunt 17 din care 2 n-au fost încă capabili să aducă documentele, având probleme de datorii la organele fiscale. Avem aproape un an de zile de când am preluat acest program, care practic finanțează mai multe tipuri de activități Ministerul Economiei. Dar ușor, ușor lucrurile au evoluat și astfel în acest moment am preluat tot ce înseamnă cele 2 mari domenii majore de intervenție. Și o să vedeți în continuare care înseamnă practic tot ce înseamnă zona de IMM-uri pe axa 1 din cadrul Ministerului Economiei, Programul Operațional Sectorial de Creștere a Competitivității. Axa 1 care are, să spunem, mai multe componente. Noi am preluat deja 6 dintre ele, sper să dai mai departe. Prima de care vă spuneam era finanțarea mixtă de IMM-uri. E vorba de această finanțare pe care dumneavoastră sunteți aici și care are cel mai mari proiecte finanțate pentru IMM-uri în România în acest moment. Și mai sunt încă 4 operațiuni care, de la caz la caz, în general, sunt pentru finanțări mai mici, unele pentru zona de consultanță, unele sunt pentru zona de acces pe noi piețe sau, de exemplu, sprijinirea accesului la broadband și la serviciile conexe, componente care urmează a fi transferată în perioada imediată următoare. Nu vreau să insist acum pe numărul de proiecte pentru fiecare componentă. În total am preluat 146 de proiecte în valoare de 40 de milioane de euro doar, finanțarea nerambursabilă, dar ca și achiziții eligibile pentru ceea ce înseamnă proiectele astăzi aici spre semnarea contractelor. Practic, finanțarea este de la zona de achiziție de tehnologie, în principal, extindere și dezvoltare de capacități de producție și, bineînțeles, zona de achiziționare de software, brevete, licențe, soluții tehnice și, bineînțeles, consultanță pentru implementarea acestor tehnologii. Mi-aș dori ca, în general, achizițiile să fie mai mult decât, să spunem, zona de achiziție de echipamente, să aibă cât se poate de mult zona de componente tehnologice și, bineînțeles, acestea să aducă nu doar dezvoltarea producției, să aducă și o productivitate mai bună pentru beneficiari. Pentru că acolo este, de fapt, zona în care firmele devin competitive, acolo este și zona de profit pe care firmele și pot, să spunem, cuantifica și, de ce nu, acolo este zona de competitivitate pe care firmele o pot dovedi față de firmele de afară. Și astfel că, în total, te rog să dai la finalul listei, discutăm de aproape 18 milioane de euro valoarea totală a proiectelor care sunt astăzi semnate. Valoare care se mai poate completa cu cele 8 proiecte care au rămas până la 27 din cele 19 de care vă spuneam, care au fost aprobate, dar deocamdată nu există o sursă de finanțare. Din ce am discutat cu Ministerul, se pare că vor fi și ele finanțate dintr-o realocare care va suplimenta suma inițială alocată.